Berbec, bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. Astăzi vom explora mesajele pe care spiritul are să ți le transmită prin etalarea Crucea Celtică. Pentru cei care vă doriți să deveniți membri ai acestui canal, puteți să accesați linkul din descrierea videoclipului pentru a afla mai multe detalii. Bineînțeles, acest lucru nu este cu notă de obligativitate și trebuie să știi că, indiferent de alegerea ta, tu cunoști absolut tot ceea ce ai nevoie să cunoști deja. Hai să văd pentru tine un mesaj din acest oracol. Mijlocul cerului a ieșit pentru tine, numărul 36, și văd aici și semnul zodiacal pești. Poți să ai de a face cu un pești. Mijlocul cerului arată de asemenea felul în care tu ești văzut în lume și poate un pești are relevanță în acest sens. De asemenea, mijlocul cerului arată și casa, familia ta, mai ales figura paternă din familia ta. Hai să vedem acum cum putem lega aceste informații pe care deja le-am obținut de aici cu tarotul. Ce mesaje primim pentru berbec de aici din tarot? Voi folosi The Muse Tarot de data aceasta și pentru tine avem aici diavolul. Diavolul anunță toxicitatea, anunță o dependență sau adicții. Lumea, cu toate acestea, și îndrăgostiții. Și roata norocului, foarte multe arcane majore pentru tine și 9 de bâte. Războinicul rănit. E ca și cum pentru berbec tu iei o anumită hotărâre de a schimba ceva anume, de a lua o anumită decizie iarăși și de a schimba un anume lucru în viața ta, de a încheia poate acest capitol cu toxicitate. Poți să ai de a face cu un Capricorn, iarăși cu un semn fix, spânzuratul, iarăși zodia pești, 2 de bâte. Ce avem aici? Regele de bâte te reprezintă pe tine în subconștient, în trecut tu lași cavalerul de cupe, în prezent avem temperanța. Ce avem aici? Trezirea sau judecata, cum este denumită această carte și reprezintă o altă arcană majoră. Este în viitorul apropiat. Asul de bâte în starea ta emoțională, 10 de monede în imediul tău, 2 de cupe este în frica sau speranța ta și avem nebunul, chiar cartea ta, în rezultatul posibil obținut. Foarte interesant, mi se pare mie, faptul că văd deja destul de multe arcane majore. Avem 4 arcane majore, cu tot cu diavolul 5, într-adevăr. Spânzuratul. Și acest lucru, bineînțeles, eu am mai spus de-a lungul timpului, însă arcanele majore anunță lecții spirituale, lecții din partea spiritului foarte importante prin care tu este necesar să treci. Nu este nimic de speriat, mai ales cu aceste energii aici pe masă. Într-adevăr, acest diavol aș putea să îl și clarific, să văd despre ce este vorba. Poate vorbi despre un Capricorn din viața ta, dar
astfel poate vorbi și despre adicții, toxicitate, lucruri din acestea, minciună, certuri, violență. Diavolul poate să vorbească și despre așa ceva. Și vreau să văd o clarificare aici. De ce diavolul? Ce este cu acest diavol? Deși eu cred că este, chiar dacă este vorba despre toxicitate, e ceva ce tu încerci să lași în urmă. Am văzut lumea după acest diavol, e ceva ce tu încerci să lași în urmă. Regina de cupe, Marea Preoteasă. O energie feminină pe care încerci să o blochezi aici. O energie feminină, ceva de genul ăsta. Poate fi un pește în mod specific pentru că a căzut de foarte multe ori la tine, sau o energie feminină în privința căreia tu încerci să iei o anumită decizie. Pentru că a venit pești de atâtea ori, e posibil să ai de-a face cu un pești și o persoană din viața ta, pur și simplu, da? O persoană cu care tu ai de-a face. De ce spânzuratul în situația de față? Spânzuratul arată faptul că te simți ușor blocat în această situație. Am văzut și doiul de spade anterior care vorbește cam despre acest lucru, același lucru. Tu oricum încerci să dai dovadă de răbdare și poți să faci asta, însă știm cu toții că berbecul reprezintă un semn cardinal de foc și nu este tocmai punctul tău forte. Asta nu înseamnă că nu poți să dobândești și această calitate. De ce spânzuratul? Mai dă-mi o carte, te rog, aici, pe acest spânzurat. Steaua și Regina de monede. Ești pe punctul de a vindeca ceva anume și cred că ține de decizia ta. Ține foarte mult de decizia ta de a lăsa ceea ce reprezintă toxicitate în urmă. Cu acest doi de bâte în această poziție, tu te afli la o răscruce de drumuri. Și de ce doi de bâte? Ce este cu acest doi de bâte? Regele de monede. Poate să vorbească și despre o persoană dintr-un semn de pământ. Te văd pe tine aici, la baza pachetului. Regina de bâte. Un semn de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Și o decizie în privința acestei persoane sau în privința abundenței tale, a statutului tău, a stabilității tale. De ce acum acest rege de bâte? Nu am să așez aceste cărți pentru că vreau, în primul rând, vreau să am în pachet toate cărțile atunci când clarific. Nu tot timpul, dar de data asta vreau să fac acest lucru și este și un pachet destul de mare și cred că ar acoperi întru totul masa de lucru și nu aș pierde parcă din energie. De ce, deși energia nu se pierde, ok. De ce regina, de fapt nu, este regele de bâte, această muză de inspirație, cum este denumită aici, regele de bâte sau regele din elementul foc. Ce este cu această? Uite, a ieșit din nou și aici am să mai cer o carte. Poate să reprezinte stabilitatea ta, acest rege de monede. În subconștientul tău și nebunul. În subconștientul tău tu porți această pasiune pentru cineva anume.
Și nu știu dacă este vorba despre acest rege de monede sau rege de bâte, sau dacă regele de monede, regele de bâte reprezintă aceeași persoană, sau tu ai de a face cu această persoană cu un statut destul de ridicat în societate și cu o stabilitate care aduce și un potențial de abundență aici. Asta văd în subconștientul tău. Ok, de ce cavalerul de monede în ceea ce tu lași în urmă în trecutul tău? De ce acest cavaler de monede? Am spus, de cupe. Cavalerul de cupe în ceea ce tu lași în urmă. 3 de cupe. A existat un soi de reuniune, de vindecare, cu cineva anume, cu un semn, cu o persoană mai ales dintr-un semn de apă, pentru că acest cavaler de cupe reprezintă și 3-ul de cupe de asemenea, reprezintă și comunicarea aceea creativă, o ofertă în dragoste romantică, ok, în romantism, în dragostea aceasta romantică. Deci poate fi vorba chiar despre o ofertă în dragoste aici pentru tine, sau comunicare foarte creativă, foarte plăcută cu cei din jur. Și avem temperanța, este în conștientul tău. De ce acest card temperanța? Ce este cu acest card temperanța? Poate să reprezinte un săgetător în gândurile tale, regina de bâte, da, posibil. Și mai poate să reprezinte și faptul că tu trebuie să dai dovadă de moderație în această situație. Am văzut aici că te simți provocat cumva, pentru că există acest blocaj și e necesar să iei o anumită decizie. Și văd și acest 2 de cupe aici, în privința acestui suflet pereche, în privința acestei persoane care pentru care tu trebuie să dai dovadă de moderație, de echilibru, sau în această conexiune. Iarăși, temperanța este și o carte pentru vindecare, pentru că alchimizează cele 2 elemente. De ce judecata atunci în viitorul apropiat? De ce acest card judecata în viitorul apropiat? Judecata poate să vină cu reconciliere în acele citiri de dragoste. Judecata mai poate să vină și cu o trezire spirituală. Văd regina de spade și 8 de spade. Cred că aici vine cu anumite conștientizări în privința acestei regine de spade, care nu știu cine este aici. Eu pot să o descriu ușor. Poate să reprezinte un semn de aer, un gemeni, o balanță sau un vărsător în energia sa feminină. O persoană care comunică iarăși foarte bine, o persoană inteligentă, care își folosește mintea și cuvântul, știe cum să folosească cele 2 resurse și e ceva ce te pune pe gânduri cu această persoană. Poate fi chiar un gemeni, pentru că văd și acest card îndrăgostiții și un scorpion, pentru că judecata reprezintă scorpionul. Ok. Deci asul de bâte, asul de inspirație, cum este denumit în acest tarot, și este în sfatul pentru tine și în același timp starea ta emoțională. Asul de bâte aduce inspirație, aduce un nou început cu pasiune. De ce acest as de bâte? Magicianul. Magicianul și cavalerul de cupe. Încerci să manifesti acest nou început și este și în sfatul pentru tine și în același timp
starea ta emoțională. Tu încerci să acționezi înspre acest nou început. Energia unui Gemeni sau Fecioare poate fi importantă pentru tine, nu obligatoriu, bineînțeles, este doar energia acestui card. Și asta pentru că reprezintă pe Mercur, Hermes, și Mercur guvernează cele două zodii. De ce 10 de monede? De ce acest 10 de monede în mediul tău, în ceea ce vine din exterior? 10 de monede este o carte a stabilității, iarăși, la fel ca și regele de monede, și îndrăgostiții. Îndrăgostiții foarte mult vorbește despre această intensă conexiune și despre faptul că cineva se simte întru totul dedicat ție. Poate e necesar să ia o anumită decizie, dar cel mai mult simt aici cu 10 de monede, îndrăgostiții se simte îndrăgostit de tine și așteaptă această oportunitate. Poate a existat și dezamăgire în trecut și griji pentru că a aflat ceva anume. Poate ai fost la o răscruce de drumuri și ți-ai ales independența. Poate fi așa. Ok, și asta avem din exterior. O persoană foarte atrasă, foarte mult atrasă de tine și o persoană care îți aduce stabilitate. De ce 2 de cupe? Pajul de spade, în frica sau speranța ta, și împăratul, energia ta, energia berbecului. Pajul de spade ne vorbește aici despre faptul că eu cred că este o oglindire de fapt aici, fiind în această poziție și având cele două cărți, pajul de spade și 2 de cupe. Cred că este o oglindire între voi și vorbește foarte mult despre faptul că ambele persoane din această situație adună informații unul despre celălalt și acest paj de spade mai poate sta și pentru anumite idei care ție pot să îți vină, să le percepi și să... Este și un paj al comunicării, iarăși, ușor imature, însă este un paj al comunicării acesta. Ok. De ce nebunul? De ce nebunul în rezultatul posibil obținut de tine la final de perioadă? De ce acest nebun? Judecata. Un nou început și tu ești sfătuit înspre asta să mergi, chiar cu acest as de bâte de aici, din această poziție. Și avem judecata, o reconciliere, un nou început. Vei păși în necunoscut. Te vei elibera și vei fi tu așa cum ești tu. Și văd din nou această mare preoteasă. Fie este vorba iarăși, da, eu cred că este vorba despre un pește cu care tu ai de a face. Pentru foarte mulți dintre berbeci aveți de a face cu un pește sau ai acest marcaj pe harta ta natală și, nu știu, poți să ai Venus, spre exemplu, pentru că Venus se află în preajma peștilor. Am spus bine? Să ai Venus în pești, da? La asta mă refeream. Și berbecul este în casa întâi, bineînțeles, dar urmează după pești. Ok. Deci un nou început, aș putea să spun aici, pentru tine și e ceva cu reconciliere, e ceva cu o trezire spirituală, iarăși, un nou început care inițial se arată și pentru care poți să fii ușor dezamăgit, dezamăgită, însă pe final de perioadă este rezultatul obținut de tine.
E ca ceva garantat pentru tine. Ok, acum, pentru că viața este un joc, am să îți cer să formulezi o întrebare pentru tine legat de această situație sau de oricare altă situație și să vedem ce răspuns primim pentru tine, pentru berbec, din partea acestui oracol. Ok? Hai să vedem care este răspunsul pentru berbec din partea acestui oracol. Compromis. Și am văzut acest lucru cu spânzuratul și cred că s-a repetat. Spânzuratul poate să anunțe și compromis necesar aici, însă nu uita de faptul că aici ți se garantează chiar că situația se va îmbunătăți. Această situație se va îmbunătăți. Deci există necesitatea de a face compromis aici, însă se va îmbunătăți. Această situație chiar se va îmbunătăți. Bine. Cam atât pentru această citire, dragilor. Dacă rezonați cu acest mesaj, nu uitați să vă abonați canalului, să mai treceți pe aici, să îmi lăsați o apreciere și un comentariu. Vă mulțumesc, vă iubesc, vă apreciez și toate bune!